facem un tur. Chiar vă rog să-mi lăsați în secțiunea de comentarii părerea dumneavoastră sinceră despre animalele pe care le am, ținând cont că n-am mai avut niciodată vaci. Cam așa arată. Eu cred 90% că va avea puiuț. Vă salut, dragi prieteni, și datorită faptului că nu am mai filmat de mult, astăzi facem un tur pe la animăluțe. Avem aici în prim plan văcuța noastră. Eu zic așa, la prima oră arată destul de bine. Mă scuzați, nu chiar la prima oră, deoarece am dat vițelele să sugă. Asta e a doua oară când îi bag mâncare, bineînțeles i-am dat apă. Nici nu chiar prima oră a dimineții. Vreau să vă arăt un pic și vițelușele. Stai, vițaua ei. Eu zic că au crescut destul de bine. Ce-i tu? Mica, ce-i tu? Ia priviți cum arată. La 4 luni. Da, suntem în 23, exact 4 luni. Cred că suntem în 23 azi, nu mai știu. Sunt pe altă planetă, de asta nici n-am mai postat. Efectiv nu am timp să mai filmez și de asta nici nu am mai postat. 4 luni are vițelușa. Vă arăt și pe cea mică. Asta undeva la 2 luni. Ia priviți-o cât de frumoasă. S-a lungit tare și asta. Frumoasă, grozav. Asta, după cum știți, o cresc la biberon. Și bineînțeles, mănâncă lucernă. Au lucernă, mănâncă foarte bine. Astăzi facem un tur al gospodăriei. Vă mai arăt ce mai am pe aici. Vă mai spun și noutățile. Vă mai arăt și animalele. Și facem un tur. Chiar vă rog să-mi lăsați în secțiunea de comentarii părerea dumneavoastră sinceră despre animalele pe care le am, ținând cont că n-am mai avut niciodată vaci. Cam așa arată, cam așa se prezintă. Dacă vreți, îi trag un cadru și de seară, că nu o să fie sătulă, da? Nu cred că are importanță. Priviți-o. După cum știți, nu știu dacă am mai specificat, am și montat vaca. Luna trecută, în data de 10, deci are o lună și vreo 13 zile. E și montată. Și mergem mai departe. Ieșim la câini, unde și la câini am surprize, așa că stați aproape până la finalul videoclipului. Și am revenit direct de la căței, din curte. Atos aici în prim plan. După cum îl știți, viitor tătic. Surpriza cea mai mare nu-i la el. Bineînțeles și Achela. După cum v-am spus în videoclipul în care mi-a murit Boris, le-am montat artificial pe amândouă. Din păcate, asta nu a legat. Deja e o lună de când a murit Boris. Iar ea a fost montată cu vreo 2 săptămâni înainte de asta și nu se vede absolut nimic. Însă, surpriza mare vine de la frumusețea asta, care, cred eu, după cum vedeți și țâțele, cred eu că îi montată. O să las aici și câteva poze pe video cu ea, unde se vede mult mai bine. Aș fi, nu bucuros, aș fi mega bucuros să reușesc să scot niște puiuți și să-mi rămână ceva pe urma lui. Îi voi face, bineînțeles, locul unde să fete va fi exact în țarcul lui acolo. O să vină cu ceva OSB-ul în față, lateralele, închis absolut, bec, tot ce trebuie. Doar să
să fie bine. Să fie ea bine și să aducă pe lume puiuții. Sper să reușesc, cum am spus, să scot ceva din... Să-mi rămână ceva pe urma lui, să zic așa. Deci că țâțele îi se văd foarte, foarte bine. Nu prea stă să o filmez, s-ar vedea un pic și burtică. Dar nu stă ea prea bine. Ia, acum s-a întors. Ea nu are decât o lună și vreo săptămână de când e montată. De asta nici n-am vrut să fac public. Dar eu cred 90% că va avea puiuț. Iar acolo, Sashi care stă... Hai, Sasha! Care stă în paie acolo, n-are nicio treabă. Ia priviți-o. N-am mai prins-o. Stă în paie acolo, n-are nicio treabă, Sashi. Asta e marea mea speranță, să meargă sângele lui Boris mai departe. Se văd și țâțele. Și eu cred că e gestantă. Femelă destul de mare. Bineînțeles cu Borisache, care și el a fost foarte, foarte mare. Ce faci tu? Din păcate n-am reușit să scot din achela. Mi-aș fi dorit să văd ce ar fi putut, ținând cont că ea e o femelă foarte lată în piept. Chiar eram curios să văd ce ar fi ieșit din ei doi. Ea fiind altă linie de câine, vedeți că nu știu cât de bine se vede, e desfăcută tare la piept. Puțin mai mică ca și dimensiuni decât Hera, dar cu un alt fel de corp. Da? Hera fiind cam aproximativ ca și Boris, destul de strâmtă în piept. Cu capul mai gros, un bot mai scurt, mai lat, mai gros. Achela având un cap mai lupoid, să zic așa. Un pic mai ascuțită, un pic mai subțire. Însă, ca și forță, mult peste Hera. Are o forță extraordinară cățeaua asta. Iar de aici o să plec. Acum v-am dat pontul. Că Hera e posibil să fie gestantă, eu așa zic, după cum puteți observa. Aici se vede destul de bine că are burtică și că s-a lăsat un pic de spate. Nu știu de ce pare atât de... Mi se pare că se văd costele pe video. În realitate, credeți-mă, nu e chiar atât de slabă. Chiar nu e. Acum, o să fie care să zică, ăi, schelet ambulant, dar nu. Ia priviți-o. Tango. Și de aici trecem direct la păsări. De la păsări nu mai am foarte, foarte multe. Revenim direct de acolo. Și am ajuns și la capitolul păsări. Ce vedeți aici sunt toți puii pe care i-am mai oprit. Adică, în mare parte, Isabel Pitic. Am vreo 8 puicuțe și vreo 5 cocoșei. Un cocoș Brahma negru. Un cocoș Brahma Columbia pe albastru, o puică de HD și o pereche de Brahma Gold. Asta e cocoșelul, iar puicuța îi aici lângă, e o puicuță mai mică. Asta. În rest, doar Isabel Pitic, după cum puteți observa. Acolo am 3 puicuțe, asta lângă 4, 5, 6 cu aia din spate, 7 cu asta de aici și 8. Aceasta. Iar cocoșei 2, 4, 5. Că aici sunt 3, dincolo mai e 1 și unde am mai văzut? Acolo, așa. Bun. Deci cam astea sunt toate păsările pe care le-am oprit. Altceva nu am mai oprit absolut nimic, dintre care încă nu știu, dar posibil cel negru să-l dau.
Posibil. Posibil. Deocamdată am zis că îmi rămâne rezervă pentru bobat, dacă cumva, Doamne ferește, se întâmplă ceva cu cocoșul matur de bobat, iar HD-ul o voi face pereche cu cocoșelul de Columbia. Nu le mai țin la standard, la culoare, le bag împreună Columbia cu această găină de HD și bineînțeles am ținut o perechea de Brahma Gold, cocoșul un pic pe albastru, găina e pe negru. O să rănecat un pic cu tărâțe, nu putea să le filmez dacă nu le puneam ceva să fie aici la grămadă, deoarece nu îs puține și nu se vedeau cine știe cât. Astea sunt puicile, adică pui, iar înăuntru, mergem acum, mai am o frumoasă pereche de Brahma bobat. Priviți-le. Așa. Undeva în spate acolo am o pereche de fazani. Perechea de păun, bineînțeles, și mai am un mascul, un fazan cu păun. Iar aici am perechea de Brahma Gold, cocoșul alb, cocoșul negru galben, găina alb galben. Nu știu cât de bine se vede. Asta acum și năpârlește, însă când își va face penele, cu siguranță o voi mai posta. Atunci se vede penajul și se vede culoarea foarte, foarte bine. Îmi place maxim cum și-a dat drumul această găină de Brahma bobat. E de-a dreptul superbă. Priviți-o și pe picioare, penaj, tot frumoasă tare. Cocoșul încă e la năpârlire, acum începe să-i crească coada înapoi. O creastă nu chiar foarte, foarte bună, însă mie îmi place tare mult de el. Un penaj pe picioare foarte bogat. Pe video nu se vede, însă are un penaj foarte, foarte bogat. Da. Cam asta e videoclipul. Țin să menționez că nu mai am curcile. N-am mai făcut un video expert pentru treaba asta, însă curcile efectiv mi le omor câinii. Le-am lăsat deschise, iar cei de Cane Corso, prietenul meu Atos și prietena mea Sasha, au intrat și mi-au făcut ravagii. Efectiv mi le-au omorât pe toate. N-am mai făcut un video că n-avea sens. Dar țin să vă precizez acest lucru, că curcile nu mai sunt datorită lor. Da. Bun. Cam asta e videoclipul pentru astăzi. Îmi place puica asta la nebunie. Și până data viitoare vă salut, vă respect și vă doresc toate cele bune. Sănătate multă tuturor și Doamne ajută!